U văzut la de multe ori la TV, la anunț Armunește și la Adeț. Are un boațiț, o aduți mai larg cu fata ei Elena. Participă la multe concursuri și a fost laureată a Floare de Cârdină. Din Chistean cântă armânește. Ați putut-o vedea de multe ori la TV, ați ascultat-o la anunț, la petrecerile armânești și nu numai. O voce care este dusă mai departe de fiica ei, Elena, laureată la multe festivaluri și Floarea de Cârdină. Nu rămâne decât să rostim numele doamna Mărioara Mangheorghe. Bună ziua, bine vă aflai! La mulți ani să împlinezi armâna mea, Doamne ajută! Nu! Nu!